Salutare, sunt Falcon împreună cu tipul ăsta. Ce iteme, bă! Ce iteme, bă? Să-ți arăt, bă! Eu nu pot să vin la tine, că eu sunt contra. Eu stero. Băi, mi-am luat și eu... Stai, nu mi se vede. Adică, când l-am cumpărat se vedea, dar acum nu se mai vede. Știu asta, că nu se mai vede. Ce, bă? E un bug, nu știu. Fac. La tine nu se vede, dar la noi se vede. Că bune. Așa e. Bă, și mi-a luat o armă de aia cu amortizat și nu mi-a pus-o, bă. Știu, bă, ai nasol. Stai că eu mă duc Rambo pe ei, în pana mea și nu-mi pasă. Adică pe voi mă duc Rambo. Ce căcat de pistol, cică. Da, cu flashbang-ul. Am dat flash-ul. L-am orbit și pe echipierul meu în pana mea. What the fuck mi-a luat? Știi cât se faci pe mi-a luat unul. Cât, bă? Nu mai trebuia să uit ce armă șmecheră are Claudiu. Ai murit? Eu nu. What the fuck, Akin? Tu erai cu Akin, bă? Nu, mă. Pe unde ești, bă? Nu știu, bă. Da, acum banii pe aici. A, sunt la mine în bază, la CT. Caută-mă. Succes, că sunt cam mulți acolo. Că au plantat bomba acolo. Uite, bă, ce armă tare mi-am luat. Eu nu pot să te văd, bă. Shit, m-a luat. Mutu. M-a omorât Mutu. Și aseară, după ce am terminat de vorbit noi, am dus și mi-am făcut floricele. Dar ți-a căzut netul la un moment dat. Da, de asta n-am mai stat. Uite, bă, i-a picat la unul, Hansman, cred. Dă-i, da, dă-i pe doast. Da, asta. Pana mea, oricum toată lumea a votat pe de asta. Ia full. Mamă, unul a votat pe Sesa în ăsta. Hai pe Inferno, bă. Am votat deja, bă. Pe ce Dust? Da. Dust a fost ales. Care echipă? Contra. Ai intrat, Monster? Am intrat, bă. Mi-am luat incendiara, flashbang-ul. Hai cu mine. O să aici în colț. Stai, bă! Eu îmi lasem o armă, dar nu mi-a dat-o. Haide. Vino încă. Hai cu mine. Ai grijă acolo. Acolo? Ok. Să-i dau cu un flash-ul. Mă vrei pe mine, bă. Eu fac bani pe aici. Sau nu ar trebui să fac bani degeaba faci. Nu, primești. Nu te duc pe acolo! Faci, bă! Bă, mereu mă duc Rainbow. Degeaba te duci Rainbow, bă. Nici nu mi-a luat până la 41 viață, în pana mea. A, 48 eu. Cât ți-a luat, bă? 42. Eu îi las pe ăștia să M-am omorât pe la spate, ca jegousul, așa. Mai am 14 HP în pana mea. Swap. Mai am 14 HP. Succes, bă. Mersi. Mă duc Rainbow, că na, pana mea oricum o să mor. Și fac bani în timpul ăsta. Hai, bă, nu mai fă bani de hop. Stai că eu că nici măcar nu puteam. Du-te și plantează. Să deplantezi bomba mai bine, să o dezamorsezi. Pana mea! Nu știam cum să-i mai zic. Mai sunt doar eu. Abortezi. Ce? Mai sunt doar eu. Nu, mai e încă unul. Unde, mă? Gigabyte ăla? Mai e încă unul, bă. Cum îl cheamă pe ăla? Încă unul. Uite-l. În spate? Nu, mai era unul! de la ei mă refer, de la ei. Mai erau 4 de la ei. Te ajung mai întâi. Nu știi nimic. Nu știi nimic! Ne întâlnim în coz, da? Copil rău. Uite-te, te văd. Vrei să vezi ce sticker am pe asta? Vino încă. Ia. Ia arma. Ia, hai dă-mi. Ți-am... sorry. Cum arunc arma? G. Cum? G. Iau. Inspect weapon. Chiar uite-te pe puf să vezi că e o banană acolo. Unde?
Pe F, apeși pe F și îți arată arma și o banană. Vezi? Mie nu mi-apare. Bine, hai, dă-o cu înapoi. Bine, o bună! Cum ne omorâm, mă, pe toți ăsta? A dat one shot. Și tu nu o să-mi dai arma, tu te uitai la ea. Este, când mi-ai să-ți dau arma, după următoarea secundă, ți-am dat-o. Nu mai minți, bă, du-te, bă, de aici, nu știi nimica, bă, nici să te joci CT, bă. CT? Să te joci cât? Atomic Halloween. Bă, eu am o armă super șmecheră, am un AWP, care are un kill pe ea. Hai în colț? Nu, că am plecat de la colț. Vezi că o să vină unul la voi în bază. Am plecat deja. Adică la noi în bază, nu la voi în bază, bă. E și bază ta. O, nu-i baza mea. Ba da, bă, că și tu ești la Tero. Adică CT. Ha, la Tero. Ești la Tero? Ești bă la Tero. Nu, sunt contra. Am văzut, bă. Frate, dar ce pana mea? Petre ăsta e prea puternic, pozane fițele. Bă, da, știam că atunci când te omoară cineva, îți dă o perspectivă, ceva gen, îți arată caracterul ăla. Nu-ți dă. La ăsta nu-ți dă. Ah. Aici la Go nu, pe CS normal dau. Nu mă, la CSGO e așa, pe CS... Ba nu, pe CS CS nu. normal e. Nu mă, pe CSGO, când îl omori pe unul, se blochează imaginea pe el și scrie cine te-a omorât. Ba nu. Ba da. Să-ți într-un video la Ba da, și îți arată câte hituri și atât. Da, mă, ești un geniu. După ce te omoară, se blochează Chiar mai are ăsta, bă, Joyce ăla. A? E unul aici. Ciudat. Lasă, bă, că mai sunt doile la noi, mai sunt 4 de la ei. Care săracii viață puțină. A, un a murit. Băi, după jucăm altceva. Ce să jucăm altceva? Nu știu, ne luăm un joc de pe Steam gratis, ceva, nu știu. E, ai jucat vreodată Robocraft? Da, și un căcat. Nu știu, mie nu-mi place cât de cât. Mie nu place, e un căcat. Nu mi se pare ceva așa șmecher la Robocraft. Acolo e de imaginație, de asta îmi place mie. Am bani. Ce armă șmecheră, I'm pro! Ha, lol. Am o armă, am Star Trek-ul P90 și am un acțipil cu I'm pro. A, bine, mă. Știi, și eu nu-s pro, dar nu-i bai. Nu ești Și mă pro? joc cu, nu, mă joc cu Butterfly-ul. Păi și eu mă joc cu Butterfly. Bă, am câteva flash. Am câteva flashbang-uri, le dau aici și fug. Pe așa trebuie să-i derutezi, bă. Îi derutez pe toată lumea dacă e nevoie, bă. Ei, am dat cu smoke-ul. Înainte să mă... One! Ce mă, one? L-am omorât pe unul și de-aia am zis. Oh. Uite, moarte. Da, bă, slowly mi-a furat... What the fuck, mai am 2 HP, ești prost. Bă, uite, când mori, te uiți pe slowly, da? Să vezi ce cuțitare are. Că de asta vreau să dau eu. Slowly. Bă, eu știu, bă. Știu cuțitul ăla. Are un cuțitare, pe ăla am selectat și eu, dar nu mi-l dă, stai așa. Ți-l dă, bă. Când... Dai knife, bă. Mai... Și îi, știi cum îl cheamă, bă? Knife. Bă, uite unul cu numele tău, Monster. Am văzut, bă. Bă, dar cum se numește pe ăla, frate? Nu știu sincer acum. Hansman? Îl stă pe vârful NB. Hansman cred că se cheamă. Nu știu, încearcă și tu. Bă, care ar fi? Vezi că dau un flash. Nu-i bine. Da, bă, un flash. Vrei să vezi că eu cumpăr eu acum un flash și îl dau. Bine, Stai că-ți dau smoke-ul. nu mai am flash. Păcat. Uite un pistol, bă. Am găsit un pistol tare. Snipe. Știu, am găsit un I'm Rich USP Orion. Ia, bă, unde ești? Stai, unde te Cum găsesc? m-am omorât? De unde, pana mea? Ăsta-s hacker, bă. Ai văzut, nu? Ăs hacker. Ești mort? Da. Sunt hacker, frate, la pana mea. Stai, bă, mă joc puțin cu boții. What? Bine, bă. Mă joc puțin cu boții, ca să văd că dă cuțitele alea. Adică armele. Cu bocile dă, da, cu bocile dă, dar nu știu că la unele zile chiar nu se vede. Adică trebuie să ai câteva meciuri să te joci.
Așa, nu, aș juca destul, nu? Bă, dar trebuie, tu n-aveai alea cu... Să ai câteva meciuri cu skin-ul pe arme. La bot? Normal, că tu n-aveai și la bot și la astea. Deci stai așa, dacă fac câteva meciuri la bot cu skin-ul pe arme, îmi dă skin-ul pe arme și Cred că da, nu știu ce mă întreb pe mine, că abar n-am, că nu mi s-a mai întâmplat asta. Mă rog, hai lasă. Uite bă, că aici chiar nu dă skin-ul la arme, bă. Pe aici știu că ți-l dă. Tare așa. Uite bă, am și cuțitul care îl voiam eu în pana mea. Știu, bă. Se numește Star Trek Karambit Slaughter. Eu am Butterfly-ul. Și roșu. Mie îmi place carabitul ăsta, bă. E și pistol. Eu am Star Trek cu SPS Orion. Am Star Trek SPS Sarum. Ăla cu roșu. Și mai șmecheră la cu roșu. Du-te, bă, că... Dacă... Eu am cu galben și portocaliu, bă. L-am cu roșu, bă. Care, bă? L-am pe unul cu roșu, bă. Tot Star Trek? A, uite, bă. Am găsit hostage deja. Să-l capturez. Dacă mă Toate au Star Trek, bă. Nu neapărat. Alea, în afară de alea de aflut. Când mi-a luat, bă, a trecut vrând să plângă mine și mi-a luat 7. Mi-a luat. Da, bă. Serios, dați ca naibii. Nu înțeleg de ce dracu dau pe tunel smoke-ul și pe aceea dau grenada. Băi, ci că joc cu boții, dar n-am găsit niciun bot până acum. Păi boții sunt în echipe diferite, bă. Știu, bă, dar n-am găsit niciun bot. Ai dat pe bot easy sau pe... Easy bot. Dă-i pe mediu. Eu am avut o dată cu dificultate cea mai mare, bă, la boți. Aole. Uite cum ne bat ăștia, asta e mapă de ce de contra. Păi cum dădeam, bă, să văd mapa? Pe Q mi se pare că, da, pe Q. Pe Q? Numai pe Q schimb de armele. Pe Q, bă, pe Q vezi mapa. Pe Q? Pe Q, da, Q. Pe Q schimbi armele, dai sus la arme. Când ești mort pe Q. Când ești viu, nu știu pe cât. Hai, lasă că am găsit acum baza mea. Nu găseam baza. Mamă, ești de bun, știi ce silențios e Star Trek ăsta pe care l-am? Știu, bă. E tare rău. Ce Star Trek Scare 20 cardiac am. Cardiac. Dă damage 80. Și asta Star Trek M4A1S Automatic Alloy, whatever. Dă 33. Dă tot pe ăsta din el. Bă, dar armele astea care mi le-am luat eu sunt dale silențioase. Bine, că eu nu știam, bă. Asta îmi place mie, bă, silențioase. Și mie îmi plac astea silențioase, dar mie vine câteodată să le... Bă, ai jucat vreodată cu bizonul? Nu, tu? O, da. Și cum e? Super șmecher. Aoleu, și mai sunt doar eu. Și sunt toți bății la echipa cealaltă și ești prost să mă duc la o piscină. Mamă, ești prost că ăștia trag prin smoke. Bă, stau în piscină. Ce piche? Acum să caut un amic. Pot să fac și duș dacă vreau. Uite, un hostage. Duș, really. Ok, am făcut un hostage. Oh, ce l-am spart mă. Cum trage, bă, jegosul ăla? Cum, bă? Ăștia hackeri. Serios? Server de român egal cu hacker, bă. Păi românii sunt hackeri din orice joc, bă, nu știi? Că se oftică, bă. Spune-mi tu mie, bă, că nu știai că sunt hackeri din orice joc, bă. Și în MCHD, bă, sunt hacker, bă. Acolo e clar că sunt hacker, bă, nu crezi? Hai, bă, că cred că am filmat mai bine de 30 minute. La revedere, bye, bye, am fost eu. Am fost, da.